Plouă. Noi avem de urcat până sus. Cine vrea să facă duș? Da. Cine n-a făcut duș azi dimineață? Eu îți propun să ieșteptăm. De ce? Ieși afară, stai. Nu, hai. Că o să mai fie. Nu, duș, tu mieluri. Asta e micuț. Frumos. Dar uitați, mă întreb dacă eu filmez. Eu știu că filmez. De ce nu știi? Te-am mai văzut. În lumea asta cu portul. Și cum combinatul așa. Dar filmez și tunetul? Să aude tunet. Sus. Frumos de plouă tare. Mi-ai luat de urmă pe tine spun. Mă bate și pe mine gândul să fac un duș acolo. Da? Tot gol? Da, de asta vrei să te oprești. Tot gol? Da, pe altfel cum? Hai. Ai plavș? Dă un prosop Da, mai? și înapoi? Prosop. Avem. Nu, prosop nu avem, Hai. Deci te numai eu? De frig acum. Te sărăcești. Trebuie să venim când e soare. Să ce? Seama. Telefonul înăuntru, te rog. Ia uite acolo sus cascada, o vezi? Da. Că noi să trecem și pe LED-uri, trebuie să urcăm până acolo și chiar mai sus, trebuie să urcăm până aproape de vârf. O, liniște. Acolo să vedem bucatul de cascadă care izvorăște din vârful muntelui, da? Avem prosop. Nu avem. Vrei la cascadă? Da. Hai. Vrei înapoi? Tu și altă, vrei să filmezi? Eu vreau să văd. Da, Slav și sunt? Ia măgărușii. Aha, pe ăștia i-ai trimis singuri? Dar noi tot era de la cabană. Ce facem, oprim? Tot să coie? Pauză.